Pinsit, rămâi bunăseara, ruhim emisiunea noastră Café Sâmbătă, azi mesoare nós prienit dit mai, este sâmbătă dit funda shtului mes. Și sa urhim și un mes nou. Kako mu vëdzut rada di prota, sâmbătă di prota, noi spusëm ti tres prienit dit mai ciara dzua dit rëmej. Festivalu Adora që fecëm tanto andon poqo su videt sembët alante kiti disati kafi sembëte i kum su videm tas sli bëgem tas su videt shivoj atë si nuara tu festival che ka jara u vëdzu di apropja ma ai su shlelsem ti radalante që jini ti sembët alante që jin shi no just në gjem zvidem che ka javem ti interviste ti tora sjara ti tucat se që një aftë që një askult dit dë parti și dit televizor. Ți avem tiază ce shumë? Mine nuk gresë ma mult. Bună seara, rămâi, cum zise și Lisa. Stămene se tărcu, avem un nume mare, cum zicem. Avem noi rămânitora și e mare aici să avem. Aici e mare că noi, aici vredeți grimo. Și ați sfați, tu trebuie sprijinți de mai, andăm poți. Avem, cum zice, avem tihi, avem munțiri, arbinișiri, noi zicem zborul nostru. Tața căptem tutună, rămâne zile zgărastă, viață, zile cât mai mulți acolo în festival, cu ce fețul. Și cât mai mulți zgrim noi uneav de duneau. Că mai nu grim, mai nu fețum și aici ți sfații, nu ne are ver, nu ne schiră verul va. Tața să avem regiai multă. Haideți că-ți puteți, ca treșun, zine zgrasta o aici. Ce-are faptă tu bana lui? Ați tărcură. Nu mă ne luăm coței, lichiața mare, ți-are fuzită, capul aici noi ți sunt a oți aflăm. Al rămas neghinici decât în afară, omii ți-ar lucrat, ți-ar faptă, mai gină sipă. Cu toate cele. Noi avem luat aici 2-3 ani, mă zicea eu, de toate lichiuri. Ma puțin avem zesă ti zănatea noastră, cum ziceam noi. Să nu o greșeam, noi că vărghei, noi avem bănată sute de ani cu zănate. Hima sus, părcala, și cu tot tipul, și cu muleră. Acei din ușa noastră, acei de maninte, nor fapte gole, pe tot tipul, ar fapte în borio, mulieră ficea coci, ficea tucelini, Vilenza, George, bravo. Cu mulera avea, cum să zic, transport, cum zicem noi tora. Avea rămenți, avea țați muler. Purtea, ajuta iura, mă făcea și mult. Tăța, nu ar fapte gole să lucrări, ar fapte îmbori, dar ți-le se făcea muierele, vedea tu păzare, de băna. Dar pămărsiști, cu toate acele, vă zic că pămărsiști în spate. Ți imna suma sus, și tu păzare, făcea și trăgătii, cum zicem, coțele ce făcea de len, cu cașul, cu cheili, cu lena. Tăța, școile, tora, aia de dearică este aici, ți nu făcea goloi, și nu că după n-auțeați, mă ți-ai locomat să rămâne, auțe că spas scoile. Puțin, ți noi avem, știți, să zicem și multe alte gheuri zăneți. Și azi, o să vă spunem, un bărbat mesobur, cum zicem noi, licii, ni mare, ni nică, ți-a redonat în mintea că sta o și ore stătută și a luat, cum să zică și el, cu zănat al pap, zice că ne arisește și funde, tu stombatul, cum zicem noi în România, interes este. Mie se ghina și e frăstăsiți de aici. Cu nes, și am avem luată și mesa lui, una moșă, zicem, ați moșa ți-a ca fiată n-au, cu toate aiurile ți-are tărcută, cu toată ța bana discolă ți-are faptă, n-am spus să zică că și aiete bana e, că ați anezin n-afară, ieni și înapoi nu. Azi o zburem cu Nasi Gega, și cu Thanas Gega, ma Nasi, zicem, tu periheli iurucaste, și Sofia Gega, cu mesa lui. Tora, mai multe, noi zicem, o să avem ei
și unitorăm poi tu cu Lița tu emisiune. Gine Lița. Bine. Ti insist rămâi eu să doi ți hits ao și tutti creatori eu hits. Până ora avem luat mulți rămâi, avem 2-3 ani cu sluc și avem luat rămâi to este emisiune, to este frida noastră rămânește. Ți Dumnezeu să ne ajută să avem cât mai multă, nu golă noi, ma și după noi, ca este asta frida, ți poate zburem în altă, poate zgrim. Și poate spunem că avem fută și că sunt azi rămâne. Avem luat rămâni de multe liciuri, ați to este emisiune. Și zănesc ți-ar fapt. Ala, ața zănatea, nu mult avem luat, ața zănatea ți avem avut de la păpeinile noastre. Și azi avem venită tunuhore, sarăciniști, și zburăm cu un bărbat, cu un ficior, cu un om, Johnny, toți rămâni John sunt, ma cele Johnny că a ripetută, să nu fugă, stato izbiloc și senă zănatea al papu, a prințului și ațații noi avem bănată toată bana. Ma nu știm gol aici, rămâne al fapte, multe euro, eu zicem. Știți să facă soi de lucruri. Dar să noi zicem că aici cât mai ini zănatea noastră, zborul om la tot tipul ce avem avut noi, cât mai ini, mă să sparți, mă fugi. Și tu ești loc de oții, nu par sta dot că oamenii nu poate să pingă. Ma Dumnezeu a ajutat să avem ninga cât ver, ca spunem, ca Iisus să rămână ca părmințuri toți cele liciuri analele. Ma noi azi le vedem ei coi ce oamenii ți le cer. Și aici ce zboresc azi bine. Nasi Gega, gine te aflai nasi? Gine vinut. Cum ești? Al Dumnezeu gine. Gine al Dumnezeu. Cum trăiți? Ia. Cum ne văzuși, așa him. Nasi, mine zice și eu mă înainte tine, rămânia este zănate ori avută toată bana. Brește ber, sute de ani, cât mai inima ți-ai zburi. Capul, câtă ver, rămân, saftul, tot ar bine și ea, ca să aibă copiii de oi. Tora aici înderi mari și sacrifiță mari să-i. Tora prins venim aici lucruri ce faci tine. Voi ca fisi, de ce fisi tine? Mine de Ghegania. De Ghega. Ce ți-ai în minte tine? De unde aveți venit voi aia? Mine ți-ar venit păpenia, ar venit tu 58-ului, tu este hora. Și zănatea lor era toți cu tot tipul ta. Oi și cap. Mine este unde ți noi hi mulți, ma unde ți mine azi și tu ziua ți-a noile. Și tu grec ținești, nești pațințani, lucrai, nu chiar racheti, ma mine o aduchiți, mine vrea să ne-am, așa eram, fapt, de mume, cum se zice, golă te placică, te tot tipul. Mine azi am aistițiam. Cât o ai azi, ia zi. Am plină. Nu li zice diba sau panucată, cum zice. No, am plină. Pații sute. Am plină, ne-ajung. Și tu părăsc. Ne-ajung. Și tu părăsc, și cu soț, cu tuti, plină am. Dumnezeu golă sănătate. Aici zănati cu discolii mari. Cum le-a ajuns de le faci singur toate aceste lucruri? Nu le fac singur, că și om am avut nearăjutate, muierea mea am avut de înapoi, tu-ți de adun, că Johnny nu te faci tot singur, vei să ai soț. Mine cu tot asta, aici ți-am, le-am ținut și ulițean până să am ochii de chiși. Tine știi că discul este, că cum aducești în România, după n-auzeți, mă zei fugire, ca tot duiau. Și nu se tură să ia cu aceste zănate ce au avut de la păpeni. Cum aducești? Că ce? Cioma, să zic că unul de nas, mine sunt mai mic de tine. Hămenia, sunt ai John,
ці вахичну джунамя лор. Вădzure magini și ar fugite acoți nu află dotnic este dalandișile azi. Ala ar fugite tima bună. Mini stătuia oții nu e spușmanite, aici ți-am faptă, că așa ne-a răsi. Dar ich vai nu livru și muierea mea și fiata și toți, ala ne-a răsi și ulițean până să siu. Că aici are fute zănatia, ți-ar avut rămene. Ala duce alți avea tu chefi, alți nu avea tu chefi. Și toți mutresc că eu ies imagini. Nu poate sta cu oile unții nu faci dotața zănatii. Ania nu ne-a rișate chechi și nu ies pișmanii te-ai slucțeam fapt. Are rămeni, că nu-și rămeni tine, tu ești avut de saranda, oții mult, ți artu tipul te? Are ficior noi. Are ficior noi. Ia se zice nas, saranda și iuruca asta sunt trei rămeni. Une de curanie Strângopului și un este de cacianie saranda. Alt om de rămen, este și un ficior de-al zeghe, de-al ghelu zeghe de mingul cu chepră. Himpat. Și nu are asta. Nu. Și un ficior de-al ghelu zeghe. Sfați. Alt om n-are. Și aici se zice și aici este nas, lițean gole cu giunami. Că masi bedicrat, nu-l da, nu cune îndime, nu-i ajută nici munță, nici ariuri, nici țiva aici. Gole cu giunami a lor lițean, că l-artu senzi. Cum o duc ești intora? Poate zbinată si toră omine, că cu interes este lucrul ali tu tipă de toră, să se scumpă zvint. Are le verdi, ma si toră ficiorami. Dar ihina ești zborotel, așa cum zeț. Ala se zic mine. Ma nu cărscuș, cu nesi, Nu le fac. nu li faci dot mea. Dar ihina yin năpoț, din năpotul meu, yin ații, la răsești, te dau zeli, 3 zeli, nu cresc. Nu cresc cu tu tipul ta și nu-l știi. Biles, mas locați un ies lutai, lui ine rău. Nu vrea lui viade. Și mata mea lumeche, cara. M-a văzură ți lutai, mata mea sumeche ca hadenes. Nu vrea, că nu sunt crescuți. Nu sunt crescuți. Idei, așa este. Tora tine oții le duci tu munte, Mine viara necto munte. Iunes. Ce iub. Ce-aiu. Acolo, tora tu iei, ți prinzi de ale de cheșar, ce sim de oții, de dau 3 zeli, nu zem tu biloc. Venim tu ți spra zeli din drevo. Laptele Laptele avem sigurupsite, cu oțelul cacea. de saranda. De saranda de vreon, este, neahara este pire. Spultește geni. Ațația putem de protu păzari, nu are păzare altă. Nu are păzare altă. Geni de saranda și lui iau. Cafi dimineața, tu sate a 6 la iații. Are băgate oamenii lui, are băgate șofer, luctinez. Matinoi este... Laptele este, domnule, e cu interes suțeni copia ea. Destini. Și cara. Ti mini cu interes Cu este. interes. Ma zic mine, de frația mei, ți sunt mai mari de mine, zic ți faci de stația. Mine, eu crescu, eu mor mine. Ei vin, dar Ei vin. Nie mai mulți mă zei Paștele și Crăciunul limecă. Are interes că se scumpe. Limecă, Paștele și Crăciunul. E mare, sunt scumpe, sunt zvintini. Bun este, bun. Bun. De la crat nu luați să vă aici, mă zei. Luăm. Ațații, da, la ne, cum se zice în asta, pseftigoine. Așa, De la aici se vedem noi, cu surinia noastră, sunt grec, cu noi oați este geaba dip. Da, spra zinie de leche, da, oații de cap, acolo ea
si sprint për patur zetë. Do të thënë, Rëmënjama nuk vra a ishtë të sërdati. Vazhzeket që noi dialove në cënutë që atë i manin të pëpeja nësë kënë vetë. Pëpenja vjetë senzi qëma. E më që si qalë? A i që ditora për shumë, asë më në në dëdja, a cëllë që më ca në i dëdja shkolle, as në gjatë, as në dëdja masus. A cëllë që në më ca, në jarësja të tipë të jarësja shkipara, qoku, nara të ti dzese që i kësfatsoj i kinari. Oja, kapra esti senzi. Noaptea când dormi, ma nu să mă siși că ți ai, știu sfață meni, nu este zănat. Tora o të kore, se të ari rëmenjë që binat za o? Are, puțeni, auși. Auși. Toți pe sindax, ose pe pension, cum se zice în asta. Ja pension është dja është di grek. Ja, është dja është dja grek. Gjutare mare, shëca. Bună. Bună mare. Și a nia ne ajută, nu ti sinalor, ma și a nia ne ajută. Shëca. Că sunt oați ne ajută. Când vrea, când am anangi, când ar anangi, și mini tine, și ei timini. Ari, aushati ku tora, a o të horë, që tini ma ju së do Rëmënia. San departe. Ci sfazi cu aushati? Cu aușatul discola este. Cu aușatul discola este. Te este brez. Si este al Dumnezeu să îndini chiar cât un ninga aproape. Ma ti brezul hățihin usibe mult chechi. Ti brezul hățihin, ma înapoi... Lichia noastră zău să avem riscul. Ma chechi usibe. Mi avem fumeie și noi. Tine ai fumeie, ma eu iai. Eu iai fumeia. Tu Germanii, tu Americii, tu Elada. Nu are ce să-ți facă și fumeia, zău. Eu să te ajut, nu sunt aproape, să ajută. Ti noi este mult chei. Te aici, prinți anoci, și hara de aici ți iar ninga fumeia de înapoi, gine sunt. Ala ti brezu ha di mană poi usibe mult chei. Domos aici ar rămas auți. Singur. Nu are mai chei, singur. Sai une biluchi de cele mai și smor, snori ca este în grope. Că sunt depărtați, tu te botă. Lasă tora tine unele lichiții și știți sfații. Noi ne răspândim. Până eram aoții și cruschiile rămâne mazaiul le făceau în alantă. Și cu toți Așa era și tenia, omus. Era și tenia. Ma sfuzeai de menecă, ți zicea ușă, ma sfuzeai de menecă, nora ei bună. Azi nu trebuie ver, goală. Cu toți băneam tuhori cu aici bilocul, noi nu lăsăpsim cruschia noastră. Tora, ce sfați? Tora nu trebuie ver, că zic, măcar sin dragă, că noriu sin dragă. Noriu sin dragă. Eu iai oameni, eu noi tu albanii, eu sunt, tu americii, eu sunt, tu grec, eu vred tine, tu germanii, tu te bota sunt. Ma cum se fac ai slug de stine? Ce vreau să zicem? Cum să zburem? Cum să putem, domnule, să ținem aici meneca noastră? Tine ești mai mare de mine să zic mine. O zine ora, ți o snai be me, depărtare, o să, cum se zice în azi, minteri, si be gole rămeni. O să mintească cu tutti menițele, cu tutti soili. O să mintează, ca toată bota, așa o să mintează și hămenea. Noi nu ne inigini, ca noi, ca ber, ala ti fumeia noastră, ti năpoția tăi, ti năpoatele tale, ti toți pe arade, o să be multe văștire, ți tine zeți, geana papu, că ți loș,
acel de Americii. Nu-ți vede ca și un bana lui. Și limba noastră, cum o vezi, tine? Limba noastră, limba noastră, mai o țănură beahălia noastră. Femeia noastră. Este multă băștire. Poate seasă verber, ma înapoi mă azătează, o ți vede nas, ande că te știu mine, este multă băștire să se ține ca limbă. Menica noastră nu ne ținem Și ante bravo si hibe avau, ți viciu cutiți, din zeți, horă de horă, casă de casă, aflați aceți ar rămasă, să nu lăsați, ala ti mine usibe multă văștire, să rămâne ca limbă. Cum se face toată bota? E că să rămâne una limbă. E că să rămâne una, cum îi zic, al Dumnezeu, actarii gheauri, așa poate să facă și noi. Că nu hima horia noi de toată dunia. Una sapi. Ma oamenii ți fug la fora ușatigu, că ei disi sore, că ninga nu sunt depărtați. Ei au o storie de fac nunte, fac o să ei te Paște, ei te Stămărie, se aproace o altă acasă. Aței, știi care se aproace? Se aproace aței, ți ia crescută dadele și păpene, aței ți ar crescută limba, aței ți iar țănute dad să-și papă su pene să-mi duci tu școliu cu zec, tu școlă, tu grecu, aței ar ninga că avem noi în horă, ți ma fu Paștele, ma fu Crăciunul, ma fu Stămăria, zec, ți unățem horă la papu, să sfățem Stămăria, sfățem Paștele, sfățem Crăciunul. Aței ți ar crescute, al aței ți-ți fac tora, nor om să-ți adună, să zină și sabe, cum se zice în asta, sabe Dor te-ai loc. Nu, Nor dor te-ai loc, că nor crescută. Cu să ți-ar crescută, zic, papo, te Paști, fete gati, că noi venim ația. Pe lăsibă papuși da poia? Cât îți bine, azi papuși da, 100. 100 zați. Ma înapoi, ca eu se adună, vrea să be clocica, să se adune puie. Ma și aici se da afară mai mulți remeni, că ei sate au suzit de asta bani. Au ei din gropă, mă zei, mai mulți, mă nu. Ien și nu ien, cum ar catișun, cum are sapea lui. O ca iară oamenii alții, ien alții, ca n-are, nu ien. Aici vrea să zic că ți ninga dori locul. Dori zeș unora, dori goală, te acel ți are crescută. Acel n-are crescută, alții n-are dor. Are o horă, năpoți și năpoate, ți nu știi horă aici. Nu știi. Aici. Are năpoate, pe și mulți yin isele fără de prinț care ar crescut o horă, se scoală yin de ved papu și dada. Las nu pe prințe, pe și mult sunt pe luc. Unde vedem că n-are crescut papu și dada. Ați în horă. Azi și tot ziua. Ma de câte ani se depărtează oamenii. De la fratele Ioanel, protul. E cu năpoți, cu năpoată. Și azi poate zină o oră tron, tu august, o să poate zină te Paște. Nu e nimeni. Ar fapte casă de-a lor, ar femeia înapoi casă de-a lor, se adună, ăsta nu ne zem te Paște la fiate, de vreo ne zem la ficior, pierade, ca fi și un față planul lui. Cum îți vezi lucrul, ducă venerii și depărtare. Te mine. Ma noi vă să zicem și am și așa la năpostul, tine
Cu să ți Mini cioma, mini adun. Mini adun și aduc. Zgrastă limba. I adun și aduc. Ludzec, aoții, unor într-un te pactă cu geagi. Lasă-ți mine tu albanii, mai haideți unor într-un cu geagi. E aici trebuie să se întâmplă. Că-ți putem. Nu vină ti paștea în ea, vină ti protumai. Emci. Bolți vină. Vină, ala hărau mare. Nu greșeală, bilu. Hărau mare. Când zic mine hărau mare, când vină aței năpoții hărau mare. La însetire, doar știi, avem noi, că tine ai și fiata, facem una emisiune ti remei. Cum o ducești tine? Ce-ți faci? Cum? Ce poți să facem de adun cu remei toți, să va? Toți de adun, toți de adun, m-ați vrea. Toți de adun, m-ați vrea, fac mult de eu. Mă se adună, pe exemplu, hămenii de tatină, să aibă un, o să doi, o să trei, zăcății, orăcioma. De toate este ți față. Școala onoră, toate le-ai de la noi și hai de tatină. Ia și doi auști, are ninga auști. Are ninga noi toatine, are ninga năpoți și năpoate, ți știi limba mai giniși de mine, ți grestor, hămânești, că sunt crescuți cu pap și cu dadă, și musibe mult mai bună și îi ajută și ei să nu lasă limba. Ja avem an și este, am facem una ți an două poștini. Tine știi și tine futa cel s-a ajutat mai mult de toți rămâne, te-ați ziua, trebuie să prinzi de mai. Cum tu ești tine? Vă susține mai este ziua, sau de zem, sau de acolo? Sibe de mine, buneața este, tu este emisiune, ți dați, să avea data și maninte, ți tu data trebuie să prinzi caiarii de șire, caiarii hărau, cum se zice nas, zine, se aducească, zgrască, scântecă, zjoacă, toțel emisiuni, ți fac toată bota și voi hărau să aveți, ți vi ajutat, cum se zice mine, vi ciucutiți, să sufițeți aici ca emisiuni, m-a somnat, buneața era, pur și simplu, caiarii munții, zvinea și să ajuta, și hărăsea cu voi de adun și cu noi de adun. Tora, zvărăgeiți, nu e bun, numai să zicem, ți suficient mai bună, aceea to este adunare, ți facem, to este nupte sau ceva, ti ziua rămenilor. Ca co cântă yin, care stau mult de tu, să ți yin de petrecere. Te văzui mine, ara. Dar rămenți, acum vin, avem plină, tempără de rămeni plini noi. Rămenții cântă rămânești în avoră. Aceea... Rămenții cântă rămânești mine aram, cioma. Și tempără de rămânești, mă luăm ația alască. O văzui și ți avea șoami, ți tu acel chiro, nu-ți cunoștea ca rămeni, și azi sunt oamenii, aței ca masculație, ți nu poate să-i afli tot mea, de la Janițicu ți văzui mine, de la Margarita ți zis el, de la Sandri ți zis el, acel Janițicu, ți noi nu știam tot acel chiro, ți aței era armeni. Și vinere, și ca aței pot să beși mulți, mai mulți, ți noi știm, ți poate zine. Ma vrea una ajutare, vrea una organizimi de toți de adun. De toți de adun vrea una organizimi să se adune, că unor într-un să față. Unul sape cum e anul nou, unul sape cum e Paștile, unul sape cum este Stămăria, nu cu acele așa, ala unor într-un m-ați vrea lanți să aibă dășirea lui să snagă, inișul te aducești. Zedem ăsta, la an lățesum, aveam doi tâmpănari, ți știți, bat, rămeni, nu vine. Doi ți știți, scântă, rămânești, nu spitașeni. Aveți achemată? Avem achemăm, nu vine. Tăța, lăzicem de alții, zile. Bravo. Ca este ziua este te rămeni. Una ziua este în tron. Ca se poate zi. Una ziua în tron.
Tërë, jeni fundë që ishte mua bete nostë, që më rëzërë së vati rëmënjami? Që ajtë të minti tini? Që i mesaj, këmë të qenë? Mesaj? Mesajë o me lesti, tutë si begini, ako ju sendë. Golo në gjej, limbas në gërshaske, këtë spote, pi në potë, shpi në poti, 26 minuta. s'no lasë. Vjace limba nostra, a iste me shazë o melë. S'nuja lasë, so gërshaske limba limumi. A iste themeja nos, limba. A iste esti, avem avute, n'avem këtë se suqerem. Vini për në ho, sucinim. Nëse s'jam këros, së në tatish, barës, së snjage, Hrao sa vec, dicenja istë zakonja nostra, ishte tradita nostra, që nuk cejnë gollët ti ushotjace, ti nuk cejnë ka ishte arish bunec, ma arish ham diskolli. Are acelea je, ala mini qua iste ambănate ne de 6 ani, așa vaștora, la oi 6, la oi smoră. Asta am căros. Mi bunesc care. Și voi si ține. Vreau să ai. Teta, gjeni vinish, gjeni të aflaj. Gjeni vinish të aflaj kovane se gjeni. Cum ești? Gjeni, moșă. Moșă. De câți ani ești? 38 jam, në 2 janar jam lindur. O rămânești? Ce e 2 janar jam lindur? Ești faptă tu. Të dau zeli de janar. Mă tine te țeni gjeni, de sănătate ești gjeni. Tramër është fekët. Mă gjeni tramër jam. Tramër. Ari ma kej, ti nesh kam vjaste. Așa, se spiciqare, ta nuk atë zverë Kalifumeje. Di që milet e shtini të sesh? Di pujanje. Di pujanje. Di pujanje, më këta të geganje. La geganje. Që fume jaj? Ta të ofiqër. Ju jaj? 3 janë të grek, shuno ma. Tora Simbinazë. ku ka staj tini? Kunjiku. Kunjiku. Njiku ari fumeja o në të greku? Ari... 3 gjeni ku vjasta? Nuk gjeni, grijazë ku vjasta koli poshtë, dhe se Vasilike o zirë në dzuhet si të zvedadat. Allah sërës. Tora, atë i fiqori që sen të grek, jenë, ti vetë? Kërë se faci luku. Luku, da kësë në luku. Ku mo të kjesh a i sqeroti një civini? Ti a o shatë u vini keqë. Këtë? Keqë, ti a o shatë u këmë të resuku, ku fumeja, ku vane Nërë që sfak. Nulla lasë do luku, ku këmë benazë. Që luk, ku ma e tërku të maninti, që luk a i fatë të tini, ku që është? Fëqam Khmeneshti, në Fëzbaj, nga cili, fëqam Suçkima, kam anëzje. Tora, ato gjës banë, fumeja. Ma gjini tora, ha? Nuk gjini, shnoj, që që më shemë, mi nazë, një grim vesta dhe suzinu në dzurë, da dhe së të vetë. Tini është liqe i mari. Mini ti vetë që eshti, nuk ti fakë një këtë disë djenë që eshte, ashtë kum eshte. Ja të zëjnë qame, a i lukratë të të balë. A i lukratë, të kooperativin. E shpidhisite. E më më të rakum eshte, më gjithë tishka, oj, surata, legari. A i tërku të banë në bune? Baratjavëze. Mesë të liroj buni. Ko ushu. Ko ushu fëgjentore, rajlu. Di këtë senjari të rëmë? Në këtë senë, më të të gjana dhe gjëhë më rëfraj. Këftam ku këndirash, akur rëfraj. Me shë ngri unë për korar dira së më zënel. Gjatë ajde e lahtë ajde, zësja njëra. Ku me gjysh me në vdekur e gjarë gjësh. Ashe are fëgjite. Ma e tërku të banë bunë, për në fushë kënës dhe du? Bunë. A ishte suratit që ajtini, a ishte liqiju, mushate, muashë mushate. Ja u si nëzës, të banë ata qaj më katë, ma qaj minti tini, ma multe. Si më kam? Kësha ishte? A do na më rëzëtës, lus kam, tës më kam jaha, pite, difrine të misu. Alte?
Adunam vedeți, facem curisme cu femeia. E voi patru generase, un mare gol în drepsi, bărceavăză. În drept și coța zătusia mea. Isso sim, crescut și îndrepsești. Toia, ți-ai gândeană, vede, și-am ghine, și-era de înapoi. Aici roditora, cum te spari? Mult bun, De să ce rolul de maninti? mult bun. Eu e bunația. Tută băneața este. Tu locotel, vine alta și mi-a dus asta și ficiohă, stătă unul dau zele și fuziră te paște. Și fuziră. Tora zicea că mă nu faci tot, tu venim stilom. Nu, zic, mine cu stau, să fac viara o zic. E chirolonier, e loconier. Ai stătut tu grec mult? Tu grec cam... Net stai, net și ei. Ne, yin. Dar alta când se mi asta cu ficiohul cu te paște, le-a de azi nici mine, tora ți-e chirolul bun, aha bun. Ia chirolul bun, azi, zici. Haideți. A oți ți spare mai gine, tora viara e gine. E loconier, cum ne da. E loconier. Mine este. De asta vin din Trnova, tu Skoda. Tu Skoda, de asta, De asta e tu Skoda. Ți-ai minte cum te susiși pe rota? Când te susiși, cum l-a flaș aușul ce aveai, probabil? Aușul o frai nesi un rale. Eu era dvoi. Eu era dvoi, acolo era? Am tuxamil aram. Și nesi repinunte, una geageșă și geagea țelaiul. Tullo, ce mai, ți-l mori maninte, era de frația, el era. Și acolo luă manetea tuxamil, ne văzuți, ne ți aici. Ne văzuți. Așa era chirolul. Ce rolul? Măia, nu ți șacheci? Gine tărcuș? Mult gine. Fate, Tărcui. ajută vreo. Vergere nu văzui. Nu văzui. Aveam și doi prinți, doi iauși, murie maninte și doi iauși îi ținui mine. Cu toții muri el, tine Cu ținuși? toții murie el fuzie și mine îi ținui iauși. Nu avea alții? Un țitor a murit, mai mare, doi frați era. Doi frați, trei sorere. Nu zasi. Și mine îi ținui. Tine ținuși? Cu toată femeia ta și aușa? Și femeia mea și aușul și fără căciul în cap eram. Fără căciul în cap. Gine zicești, da. Fără că mai ești fără nicutir cu bani, da, țelea. O să zeața uneu, zeața întâi, cam o sluctificere, că aveam femeie. Brăceavăză, după coța mea, în drept și golă mahe. Ne lăsea nicutirul, în drept. Era în stре, în drept și si. E ditu, ne-și de la asta, că era mortel, ne-și de la asta. Au dus hore. Ni se și se de la Nu ne se niște, ne se rau nici, aveam în ei. Și ne se de la de ce sărat și nu feci. Băgați cantul cu zeș și acolo și cantul cu două țete ce știam, îi cunoști. Era mai făcuhul. Îi cunosc. Și nici unul țin minte. E norițeva. To este vlice himdise, acolo himta scântăm și îmi zicea, to este vlie, nu mânguiește lia, zicea, cantul. Smult. Steam hărosă, se tine azi ne văzum și veniși, ne zicești și se dau zboră, tu licia ta, că tora... Cheamă să mine, noi și-mi vestele, nu tăcui. Bravo. Bună cu nas, tăcui cu vestele. Bravo, bravo. Mara aveam de dodaie, Nica aveam de cesarat de biniacaie, de treta vineaista, Nicu... Tora și aici a oții, ti ia doră vreo te lapte de oi, tora ai și oia propioții care nasi oi. Îmi zicea să fici o holtă, dar mi-a zis eu, mi-a laptele de oi. Mi-a toadă că o ne da de aici. Și tu mi-a cu oile crescute, zice, cum nu mi-a lapte de oi? Mine mi-a toadă, nu lecție, va, zici. E gine. Lapte de oi, zice, mi-a asta nu-i față, ca moșă mariți. Nu, cum mi-a asta, zici, mine nu-i față, va aici. Stau hărosă? Și vă v-am căroși. Zbineți, hărăsești, năpost, așa cum ești prostă. Am hăros, se zine corbane, Erau cu sai. nicutire, cu femeie, cu toate. Erau Ca sai, cerolul.
Aceea găsire greco con essa tini e nu șaua stai. Nasa niera copia de oi. Maranț negia zua gino casa. Gine shele e Hristosit pojmi. Pasa uno ste facetada, a găsești zinate lui. Asta ce face magie. Ningun oră steam carosă. Eram de bun. Dumnezeul cu tine să ajută să te lasă așa pe nu zbor. Spus din proastă, zic. Din proastă, așa. Din proastă spus că nu ai de femeia. După și n-are lică bani de sire. Te-a țel luc, ai de mă lucruri să bine să te sene tine. Hadi, steam carosă ningun oră. Ti sinceramente, ca cum am văzut aici și intervistați aveam cu Thanas Ghega și cu Dada Sofia, noi imaginăm să ascultăm niște cântăți de trămeni și să ne turăm înapoi.
gjeni ju desën të rësjara, këmë të qa unë na që gjerë që jërtatë sibe. Noi li spusëm, që avjam të shpuneri e ishte sembët, e ishte së mena. Desëm që avjam të të ceri, allë rmendu gjesëm që ja që nu ara, këtë të ndun poq, ta su vjade festivalu që noi fecëm, u su vjade sembët e... Kath sembët e cigini, mesu alant, këja ishë mes mburi. Noi su këtë emocit, të ora sjara shi da dunus në dunem, sembët alanta ku bernali, ku intervistinali, ku geurinali, shi tja ca da dunus. Noptja bunë, shus në dunem, gjimi sembët alanta, mesu alanta, noptja bunë.